Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru vineri, 24 iulie, o zi în care, în sfârșit, domnul Mercur iese din retrogradare, dar încă se mai simte, da, mai durează puțin până își revine el, însă ziua de vineri e ziua lui Venus. Venus e prin Fecioară și face un sextil la grad exact cu domnul Mercur, da? Chiar după ce iese din mers aparent retrograd. Ceea ce înseamnă că e o zi cu vindecări, cu rezolvări, poate să fie și o zi de vineri în care ne apucăm, explorăm diferite modalități prin care să ne îmbunătățim munca, rutina, casa, viața privată, încrederea în noi, baza, și avem șanse să și găsim. Chiar dacă vineri în prima parte a zilei pot veni tot felul de vești din acestea care să ne dea puțin lucrurile peste cap, da? În prima parte a zilei de vineri trebuie să fim puțin prudenți pe tot ceea ce ține de informație și pe tot ceea ce ține de adevărul ăsta suprem pe care nu prea îl deține nimeni. Pot veni vești fulgerătoare, da, de la drum lung, vești ciudate care țin, știu eu, de ideea de încredere, de credințe, de principii de viață. Poate să fie o primă parte a zilei de vineri ușor așa mai agitată, dar în general eu zic că este o zi de vineri în care avem inspirație, o zi în care găsim soluții, tocmai prin a ne sfătui cu prietenii, cu familia, cu oamenii din jur, chiar prin ideea aceasta de a merge noi și de a căuta informația, da? Direct la sursă. Însă, așa cum spuneam, eu cred cu tărie că ziua de vineri, chiar dacă vine și cu răsturnări de situație și cu surprize, vine cu foarte multă vindecare. Suntem așa, în Marea Preoteasă și Împăratul, deci o zi de vineri în care putem să căutăm diferite reguli, putem să căutăm diferite persoane care să ne sfătuiască, dar este o zi cu multă informație și o zi cu decizii extrem de importante. O zi în care să știți că energia masculină dăinuie așa prin lume, iar energia generală este Marele Preot. Mai mult decât atât, ziua de vineri vine cu lecții importante, pot fi oameni pe care îi respectăm, oameni, poate specialiști, știu eu, pe un anumit domeniu, indiferent care ar fi el, și acel om ne poate ajuta cu un sfat, cu o ghidare, dar, repet, este și o zi de vineri în care e posibil ca anumite principii de viață să ne fie ușor puse la încercare și e bine să înțelegem că unele lucruri sunt bune doar teoretic, da? Practic nu prea se aplică sau, știu eu, în unele situații din vieții, în unele situații din viața noastră nu putem mereu să ne urmăm anumite principii. Ele poate au fost bune la o vârstă, dar după aia nu mai sunt, da? Adică într-un fel gândești la 20 de ani, într-un fel la 30, într-un fel la 40, la 50, la 60 și așa mai departe, da? Bun. Hai să vedem ce spune și acest oracol, ce spun frunzele de ceai. Această filmare o să apară pe toate rețelele de socializare, da? E partea generală, da? Care este gratuită pentru toată lumea, da? Și cei care vreți să vedeți ce se întâmplă pentru semnul vostru zodiacal, la fel puteți vedea gratuit, dar în aplicația mea, Cristina Zurba Tarot and Astrology, mai ales că au început să apară și previziunile pentru luna august, da? Chiar acum sunt în pauză de la ele. Și avem așa, chestiuni financiare și avem un buchet, da? Un compliment de la un admirator. Și aici avem o persoană care se simte la pământ sau care se simte frustrată. Poate e o zi în care, fix în acel moment în care ne simțim fără încredere, fără credință în general, fix atunci să vină cineva, poate să se uite frumos, să facă un compliment, să spună o vorbă care să ne ajute ulterior. Aici avem și papagalul. Cineva care bârfește despre secretele tale. Dragilor, ziua de vineri poate să vină și cu o grijă excesivă față de ceilalți. E bine că stai grijulii, dar câteodată când întrecem măsura nu prea e ok. Da? E ca și cum cineva poartă de grijă. Da? Mai sunt și oameni care, așa sunt ei făcuți să le poartă de grijă celorlalți, nu se uită prin curtea lor ce au, ce probleme au, în ce situație sunt. Și de foarte multe ori sunt și oameni care, și o să vedeți că în ziua de vineri vom vedea astfel de personaje prin jurul nostru, care cumva vin și îți spun, uite, hai că te ajut, sau cumva nu le ceri ajutorul, dar vin acolo, te ajută și după aia eventual te și critică sau îți poartă de grijă că de ce ai făcut așa și n-ai făcut invers, da? E o perioadă în care ni se cere să ne vedem foarte mult de viața noastră, da? Să ne vedem fiecare de ale sale.
Și e o zi de vineri în care, așa cum spuneam, ni se cere să stăm puțin liniștiți și cu partea asta de bârfă, că nu le știm noi pe toate și nimeni nu are adevărul suprem. Și pentru fiecare om funcționează anumite principii, anumite reguli, nu toată lumea funcționează la fel. Da, asta e important să înțelegem. Mai ales veți vedea în următoarea perioadă cu nodul nord care trece în Vărsător, nodul sud în Leu, care ne invită să ne mai concentrăm așa și pe partea aceasta de diversitate. Dacă e frumos, da, tocmai asta e frumusețea vieții, că fiecare om e diferit, fiecare om are calități, defecte și da, trebuie să înțelegem lucrul acesta. Bun, vreau să vedem ce se întâmplă pentru fiecare zodie în parte. Repet, aici e doar partea generală gratuită care o postez pe toate rețelele de socializare. Dacă vrei să vezi ce se întâmplă pentru semnul tău zodiacal în ziua de vineri sau dacă vrei să vezi ce se întâmplă în iulie, că mai e aproximativ o săptămână, dacă vrei să vezi ce se întâmplă în luna august, te invit cu drag pe aplicația mea, Cristina Zurba Tarot and Astrology. Acolo ai toate previziunile. Nu-i neapărat să-ți iei acel abonament, da, poți vedea și gratuit, chiar și previziunile premium. Poți vedea o singură filmare pe zi de la previziunile premium, da? Accepti să vezi reclama respectivă și după aia gata, da? Te uiți în liniște și pace, iar previziunile zilnice pe zodie se pot vedea de câte ori doriți voi. Și vedeți că sunt și previziuni acolo generale de tarot pe care le-am pus în ultima vreme, sunt noi nouțe, am reușit să recuperez și o parte din arhiva de pe YouTube, dar nu toate, o parte, pentru că mulți dintre voi mi-ați cerut că vreți să le revedeți. O parte le-am pus, le-am încărcat, da, în aplicație, dar sunt și filmări noi, da? Bun, alea cu arhiva YouTube sunt într-un playlist separat, arhivă YouTube, ca să, na, asta a fost doar pentru cei care doreau să vadă, dar nu sunt pentru toată lumea, cine vrea le vede, cine nu le bagă în seamă. Bun, cam atât, vă iubesc, vă îmbrățișez și vă aștept cu drag pe aplicație și încă o dată atenție la conturile false cu numele meu care vă dau mesaje și vă promit nu știu ce ritualuri, vrăji și mai știu eu farmece, dezlegări, ce Dumnezeu mai sunt pe lumea asta. Nu neg că există, dar eu nu mă ocup cu așa ceva, da? Nu. Eu ofer doar ședințe individuale de astrologie, tarot și tarot-numerologie, da? La mine nu e ghicit, e divinație, deci nu mă ocup cu partea asta de ritualuri, dezlegări și mai știu eu ce. Da? Ele există, sunt și persoane care se ocupă cu așa ceva, deci nu ne chestia asta, dar eu personal nu mă ocup cu asta, da? Am bucățica mea unde activez, da? Și cei care vreți aveți și mini-cursul de tarot-numerologie, urmează să înregistrez și arcanele, dar după ce finalizez cu previziunile pentru august, cei din aplicație știți de ce este întârzierea, tot am spus acolo, și aveți și acea meditație, cei 7 pași magici către noua eră. E valabilă, puteți să o începeți oricând, o faceți 7 zile la rând, ar fi de preferat, sau 7 săptămâni la rând, o dată pe săptămână. Da? O achiziționați odată și după aia vă uitați toată viața la ea de câte ori vreți voi, nu aveți nicio restricție. Și mai nou, aveți acces la acestea două și pe aplicația mea. Da? Cam atât, vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc să aveți parte de o zi de vineri cât mai frumoasă.